așteaptă la cel gap, dar Ryder a fost bustat. Ryder un frag foarte bine, Ryder se schivizează de glossul lui Stace care avea până la Ryder. 4 fraguri, extraordinar Ryder. Ce face Ryder din Virtus Pro? Îi decimează absolut pe polonezii aceștia, extraordinar. Salutare, numele meu este Pătru Florin Roberto, nickname Ryder și sunt entry fraggerul echipei Sinners. E timpul pentru KFC Arena. Când m-am apucat de joc, eram în clasa 11-a, nu am avut suportul nimănui din familie, toată lumea credea că încă mă joc, deoarece mă tot jucam de la o vârstă foarte fragedă. Dar când am câștigat primul concurs prin 2014, eram în clasa 12-a, aveam și bacul în același timp, le-am explicat că asta îmi doresc să fac, asta îmi doresc să ajung un jucător de Counter-Strike. Și după ce am terminat cu bacul, bineînțeles, nu prea i-a mai interesat așa de mult, adică nici atunci nu prea credeau că ce fac e pe bune, dar după ce am ajuns să joc la concursuri în afară, Jakarta, Coreea, Serbia, au înțeles că nu mai e de joacă și m-au susținut în orice punct de vedere. Până acum am participat la peste 15 concursuri naționale și internaționale și concursul care m-a marcat, să zic așa, cel mai mult a fost ESF Coreea 2017, când am jucat cu echipa Nexus, deoarece a fost cea mai mare performanță obținută de o echipă românească la un astfel de turneu. În perioada în care eram jucător profesionist la Nexus, mă jucam în jur de 8-10 ore pe zi, iar acum cam 2-3 ore. Intram pe inbot, 100 de fraguri cu AK-ul, doar spray, 100 doar headshot, 100 M4 double tap, 100 spray, apoi pe respawn câte 200 de fraguri cu AK-ul, 200 cu M4. Dacă ar fi să schimb ceva la CSGO, ar fi faptul că acest joc mi-aș dori să fie bazat mai mult pe skill. Ca pe 1-6, când un jucător era bun, nu putea să-l bată cineva care se juca de avea 200-300 de ore și el avea 7000, că na, RNG. Nu exista chestia asta. În CSGO poate să intre cineva cu 200 de ore să-l bată pe unul cu 7000 din greșeală. CSGO-ul este un joc în care îți poți pierde cumpătul foarte ușor, deci consider că răbdarea este cel mai important atu, deoarece pe lângă faptul că te poți enerva foarte, foarte ușor, trebuie să ai răbdare și în anumite scheme în care le poți face cu echipierii tăi, în care trebuie să aștepți pur și simplu să stai într-un loc, să vină omul, să tragi în el. Colegii îți pot ține moralul sus sau ți-l pot coborâ și mai rău decât este. Nu trebuie să te tiltezi niciodată în niciun meci, deoarece când apare momentul acela de tilt și totul este game over, începi să faci greșeli și ca să treci peste ele, îți dai refresh, zici că s-a terminat totul, începe alt joc și totul se ia de la capăt. Ori clasa de tank a apărut prima dată pe stream-ul meu. Eram într-un meci pe Inferno contra Hotelija, nu mai știu exact ce nume avea. Era, în orice caz, cel mai mult elo din lume avea. L-am bătut, am făcut un clash nebunesc și m-a ridicat în picioare și am zis tancu! Și de atunci toți după live cu numele tank. Eu am o teorie, le spun și celor care se uită la mine pe stream. Mereu primesc întrebări ce fac să devin mai bun, ce fac să devin mai pro. Te-ai instalat Counter-ul, un an îți dai, atât, mai mult nu, un an. Te joci un an, încerci să devii cât mai bun. Dacă nu reușești în anul ăla să devii cât mai bun, nu are rost. Pentru că Counter-ul, dacă vrei să-l joci la un nivel cât mai mare și mai mare decât am ajuns eu până acum, dacă nu ai talent, e degeaba. Adică decât să te bazezi pe muncă grea, să stai să te joci respawn, aimbot 4, 5, 6 ore pe zi, mai bine ai talent ca selo și nu te joci nimic și îi bați pe toți. În câte echipe sunt în lumea asta, cred că la FaZe m-aș integra cel mai bine, să zic așa, deoarece FaZe este o echipă mai agresivă și
nu mă văd pe mine ca fiind un jucător foarte tactic și foarte lamer. Sunt un jucător mai agresiv. Adică și dacă am 1 HP sau 100 HP, pentru mine este același lucru. Nu mi-e frică de nimic. Al doilea jucător luat de către Ryder, îl vedeți pe Geo, trage după el triple kill de la Ryder, mai rămâne cu 6 gloanțe jucătorul de la Sino și îl pun la pomici pe Francera, Ace de la Ryder. Când am jucat prima dată la echipa Nexus, am vorbit între noi și am zis că vom face cea mai bună echipă din România la vremea respectivă. Am făcut-o, echipa era formată din Ryder, Cosmin, Selo, B și SXE. Și am zis că vom ajunge cât mai sus, însă o echipă nu trebuie formată din cei mai buni jucători la momentul respectiv, trebuie alcătuită din cei mai buni jucători care vor să ajungă cât mai sus. Deci da, cred că într-un final vom avea 5 jucători care vor ajunge la un major. Consider că KFC Arena nu este un refresh pentru mine, deoarece nu mai doresc să joc la nicio echipă pro din România sau din afară. Însă cred că este o oportunitate pentru jucătorii care vor să se afirme în România, mai ales noile talente, cei tineri. Până să se facă KFC Arena, lanurile la care ne jucam noi erau foarte rare, trebuia să ne calificăm în afară la alte concursuri să ne jucăm, iar pentru că avem oportunitatea să ne jucăm în România, cred că este un lucru foarte bun pentru noi. Pe vremea când m-am apucat eu de Counter în 2013, nu existau niciun sponsor, salarii, nu mai zic. Perioada în care ne aflăm acum poate motiva noile talente să se țină de treabă și să ajungă cât mai sus. Eu, dacă cred că echipa mea va câștiga KFC Arena, ne vedem pe LAN, băieți!